Orezul cel gustos. Un tânăr de doar 12 ani, pe nume Veronel, citind viețile sfinților, s-a hotărât să postească și el asemenea Sfântului Antonie cel Mare. Aflând cât de multă sfințenie l-a înconjurat pe Marele Antonie după ce a postit îndelung, copilul și-a pus în cap să nu mănânce decât orez fiert și acela o singură dată. Mama sa, care era foarte credincioasă, l-a înțeles o perioadă pe Veronel și în fiecare zi îi oferea un castron cu orez și nimic altceva. Copilul se trezea dimineața, lua anafură și aghiasmă și toată ziua și-o petrecea rugându-se și citind. Abia pe la ora 3 după amiază a mâncat din orezul gătit de mama sa. Și aproape o lună a trecut de când Veronel urma acest ritual și slăbise și se uscase ca frunza bătută de vânt, iar mama lui, săturându-se să plângă în ascuns, s-a dus la preot să-i dea un sfat. Toate aceste 30 de zile, nopțile lui Veronel erau o adevărată desfătare, fiindcă visa mereu că o să ajungă un sfânt, că o să facă vindecări, minuni și că le va face mult bine oamenilor doar atingându-i, așa cum făcea și Hristos. Ba hotărâ să țină de acum post negru vinerea, crezând că asta îi va aduce și mai multă sfințenie decât credea el că are. S-a făcut vineri și tânărul a ținut post negru așa cum și-a propus. Apoi, făcându-se sâmbătă, pe la 3 ceasuri după amiază, așa cum îi era obiceiul, a cerut orez mamei sale. S-a pus la masă și când a gustat din acel orez, i s-a părut altfel la gust, cel mai bun fel de mâncare din lume. Și o bucurie însoțită de un soi de slavă pe care nu o cunoscuse până atunci l-a înconjurat. Gândi Veronel așa și își spuse: de bună seamă, Dumnezeu m-a învrednicit să trăiesc o minune și să mă umplu de har, că iată, după o lună de post sunt ca sfinții, nu vorbesc, dar am cunoștința lucrurilor, nu beau apă, dar nici însetat nu sunt, nu mănânc, dar mă satur. Și au mai trecut vreo 2 săptămâni și tânărul a început să se îndrăvenească și nu mai era așa de slab, iar din ziua când s-a simțit în har, orezul pe care îl mânca îi se părea la fel de gustos ca atunci după prima zi de post negru. Și se tot bucura Veronel că de acum se și vedea în același rând cu sfinții. Mama tânărului nu mai era de acum supărată, fiindcă copilul prinsese puteri și chiar se îngrășase un pic, dar numai ea și preotul știau adevăratul motiv pentru care copilul simțea alt gust când mânca. Apropiindu-se praznicul Sfinților Împărați Constantin și Elena, într-una din zile, femeia a gătit toată ziulica și a pus pe masă ouă, lapte, o bucată de brânză și făcu o mămăligă mare, apoi l-a chemat pe Veronel la masă. Numai ce a intrat tânărul în bucătărie, că a și izbucnit, înroșindu-se la față. Ce sunt acestea, femeie? Oare n-am cerut eu ca în fiecare zi să mi se aducă orez? Vrei să se ducă de la mine harul? Să se ducă toată sfințenia pe care am strâns-o cu trudă până acum?" Mama sa l-a ascultat cu răbdare și i-a spus cu glas domol: copile drag, destul am răbdat, destul am plâns și destul te-ai chinuit. E timpul să aflu de ce vrei tu neapărat să mănânci doar un fel de mâncare. Păi cum de ce? Fiindcă așa voi face minuni ca Iisus Hristos și voi ajunge un mare sfânt. Dar de unde știi tu asta? Știu, fiindcă aproape noapte de noapte visez oameni bolnavi pe care îi vindec, oameni care vor să se atingă de mine și de hainele mele sfinte. Of, Veronel, mamă, a spus atunci femeia, îmi este martor Dumnezeu că în fiecare zi fac rugăciuni de mulțumire pentru faptul că ești un copil credincios și că ești pe calea bisericii. Dar copilul meu, trebuie să știi un lucru. Dacă te-ai hotărât să faci nevoință, să ții un post mai sever, să te rogi mai mult, e bine. Dar dacă n-ai binecuvântare și nu faci ascultare de preotul duhovnic, toată munca ta nu are nicio valoare, iar lupta asta a ta de atâtea săptămâni încoace nu te-a făcut să fii sfânt, ci un om mândru, căci din mândrie te-ai răstit la mine și nu mi-amintesc să mai fi făcut tu asta vreodată." Copilul a pus privirea în pământ, dar a găsit de cuviință să zică: eu cred totuși că Dumnezeu m-a chemat la o viață sfântă. Uite, până de ună zi, orezul mi se părea că nu are niciun gust, dar de 2 săptămâni, fiindcă am hotărât să țin post negru, vinerea orezul are alt gust, mi se pare ca mierea, ca cea mai bună mâncare din lume. Asta e minunea pe care a făcut-o Dumnezeu cu mine,
M-am vrednicit să mă satur din puțin și să gust sfințenia, așa cum mi s-a întâmplat Sfântului Antonie cel Mare. Știu că poate te vei supăra, a zis atunci mama sa, dar trebuie să-ți spun adevărul. Trecând atâtea zile în care ai mâncat doar o mână de orez, m-am dus la preot să-l întreb ce este de făcut, fiindcă slăbise și din calea afară. Și atunci preotul mi-a dat binecuvântare ca să-ți pun în orez zeamă de la pui fiert, alte arome și mirodenii ca să-ți placă mâncarea și să mănânci mai mult. Mi-a fost teamă să nu te îmbolnăvești și de asta am făcut ce mi-a zis preotul și inima de mamă. Parcă o ceață s-a luat atunci de pe ochii copilului și a grăit cu resemnare în glas. Deci de asta mi se părea că orezul e mai gustos. Și eu care credeam... Știu, copilul meu, ce credeai, dar de acum știi adevărul. Știi ce e bine și ce e rău. Și te rog, așează-te la masă, că se apropie praznicul. Îmi cer iertare, mamă, am fost un nesăbuit. Și chiar acum îmi dau seama că e bine nu să fugim de bucate, ci de îmbuibare, de săturarea pântecelui. Am văzut acum că cel ce peste măsură întinde postul, tot peste măsură este luptat de altceva, iar eu am început să mă hrănesc cu mândria. Ei, lasă, copile, că Dumnezeu te va scoate și din asta, numai să-ți dorești. Și acum, hai să mâncăm. Să mâncăm, a zis copilul voios. Nu știu cum de nu mi-am dat seama că toți oamenii sunt la fel. Cum pot eu să fiu asemenea cu Antonie cel Mare, dacă un om mănâncă 2 pâini și nu se satură, iar altul mănâncă doar o coajă de pâine și se satură pe loc? Și să mai știi, copilul meu, că supunerea trupului nu se face doar cu postirea, ci și cu privegheri, cu osteneli, cu citirea cărților sfinte, dar toate trebuie făcute cu binecuvântare. Îți mulțumesc, mamă, pentru toate câte mi le-ai spus și pentru tot ce faci pentru mine. Uite, chiar acum, după ce mănânc, am să merg la preot să-mi spovedesc păcatul neascultării. Încă o dată te rog să mă ierți. Și au trecut ani și Veronel a ajuns un credincios de nădejde și un om tare ascultător și în orice avea de gând să facă pentru mântuirea sa, se sfătuia cu duhovnicul său, iar lecția orezului cel gustos i-a stăruit în minte toată viața.